Așa sunt partid. Sunt o organizație construită de frică, de coldea, cu tot felul de reminescențe din urmașii securității lui Ceaușescu, care răspundeau la comenzi, care aveau hârtii cumpărate de părinților securiști de prin străinătate și ăștia au trebuit să constituie un partid. El n-are treabă, acolo nu există, nu e un partid. Doctrină, asta e o organizație teroristă construită de urmașii securității lui Ceaușescu sub bagheta lui Coldea și cu ajutul sprijinul lui Monica Macovei, per, la un moment dat a lui Alina Mungiu, de-aia s-a trezit, și ca să, de ce? Ca să distrugă PSD-ul. Mai nici PSD-ul este aproape distrus, acum nu are voie să spună nimic, și ăștia au rămas, au mai rămas liberalii de distrus. Ceea ce se va întâmpla și cu ei foarte curând, dacă nu iau atitudine. Aici liberalii sunt cei care trebuie să miște. Să-și repună particula N național în partid, să termine cu Orban și cu securiștii lui, că el făcea slujbă. El zicea, cine nu s-are ia condamnare. El era în genunchi la Căveși. Și vor avea sfârșitul tragic al PNţ-ului, dacă nu se trezesc la timp. Deci ăsta nu e un partid. Clotilde, toți sunt o masă amorfă care răspunde la niște comenzi. Ei vor să distrugă tot în țara asta, tot ce mai reprezintă bun simț, morală, familie, tradiții, ca să poată să instaleze, și cum spuneai tu, Robert, să facă o lume în care ei stăpânesc tot, își dau bani la fundațiile lor, trăiesc toți bine și ne conduc. Dar probabil că asta nu se va întâmpla, e wishful thinking. Dar depinde foarte mult dacă se trezesc liberalii sau nu. Nu știu, eu bun, vă... Da, te rog. Bun Ardeleanu. Da, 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 e bun Ardeleanu, categoric. El pornește mai greu, dar e bun. Analiza lui e lucidă. Pe de altă parte, nu îi împărtășesc optimismul că să ne putem trezi oameni buni. Eu navighez sub diverse identități, că de altfel te banează ăștia, nu știu ce, până bulele lor. Și înțelegi eu. În povestea asta. Dar ca să văd că trebuie să... Știi cum e, țineți prietenul aproape, dar și dușmanul și mai aproape. Adică trebuie să văd ce se întâmplă acolo. Vreau să spun că există o mașinărie infernală în zona asta online, da? Dacă ai îndrăznit să te atingi de ei, cum le-am dat eu niște zmeti acum în ultima perioadă, mi-au năvălit pe pagină, pe nu știu ce. Și te-au pupat în cur. Exact, mă rog, n-am niciun fel ai de... Ai mai putut să mănânci, da. Ai mai avut poftă de mâncare. Bineînțeles, dai seama, sunt afectat puternic, nu mai pot să dorm noaptea de grija lor, da, și de înjurăturile lor, da? Pentru că îmi dau seama că de fiecare dată când spun câte o chestiune care îi doare, da, sar, pentru că cineva... Da. De fapt, nu poți lucra decât așa. Corect. Să jupoi ipocrizia asta cu care ei încearcă să acopere totul. Dar știți, ipocriți, niște pafariști, niște neterminați din multe puncte de vedere, da? Și când le arăți, le pui oglinda față și le spui: bă, Bulai, ăsta ești, mă! Băi, Ghinea, ăsta ești, măi! Băi, Clotin, Misca, o mazetă, bă! Bă, sunteți făcut doar din piard, din cartoline. Da, și ce îi doare cel mai rău? Atunci e nenorocire. Am văzut și eu reacții la tine. Și îi doare cel mai rău? Mm. Băi, frate, exact cum erau legionarii din Actorul și Sălbaticii, și vedem extraordinar prinși, domne. Miștocarea la umorul, ei tunau și fulgerau, considerau că umorul este zeflemea ieftină. Bă, pe bou, pe prost, asta îl doare. Aia rupe, asta îl rupe, domne. Da, miștou, da. Miștou subțire, da, miștou. Da. Păi ieri că nu-i face față. Ieri când striga Clotil că vai, Mauro, nu știu ce, am pus-o repede. Vai, zic, mafia celor care nu semnalizează când schimbă banda, da, mă vrea să mă amenințe și nu știu ce. Adică ăștia... Bă, da, auzi, bă, fraților, bă, da, și ăștia care sunt făcuți mafioți, proști, că nu-i fac o plângere penală, mă. Da. Ce, mă, că n-au... Cine-i mafiot, fă? Sunt vai de cap, domnule, ăștia, n-au cojones. Da, sigur, și sunt încăierați între ei, da. Sunt certați între ei și chiar s-ar bucura ca unii dintre ei să fie înlăturați din combinații. Sigur că da. Domnule, deci, ăștia care nu suntem de acord cu Clotilde Armand, ăștia din presă, domnule, suntem mafia care susține mafia. Da, suntem plătiți de rom, prest, am auzit din ăstea, da, jegurilor, vă plătește. Cine plătește? Bă, tâmpiților, bă. Exact. E vorba că gunoiul pute, mă, v-am spus de o grămadă de ori, în momentul în care nu e ridicat 10 zile și e lăsat pe străzi, pute, mă, asta nu e, te plătește rompresul, să ce să zici, mă, să spui că pute, când de fapt chiar pute. Păi ce să te plătească? Numai voi puteți să gândiți în felul ăsta. Numai voi, vorba lui Tavi, că observați o chestie, un detaliu foarte interesant. Stăteați la masă cu pantalonașii cu vedere la gleznuțele goale, înconjurați de duhori, dar voi stăteați pe Calea Victoriei, mă, și vă beați cappuccino cu inimioară în cănuță.